Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Luați aminte poporului Dumnezeu la legea Dumnezeului celui viu. Aplecați-vă urechea la greurile Mântuitorului Hristos. Nu uitați milele și îndurările Lui. Nu uitați pe iubita Lui Maică, prea binecuvântată pururea Fecioară Maria. Deschideți gurile și inimile voastre spre slăvirea ei. Vestiți din neam în neam laudele, puterile și minunile ei. Puneți prea slăvitul ei nume ca o pecete pe inimile voastre, că ea e ca o pasă ne neacoperă pe toți cu aripile veșmintelor ei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și porurea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Doamnă, păcatele mele cele de voie și duhurile cele necurate au venit în biserica sufletului meu și au prădat-o cu multă îndrăzneală. Vai, plâng cu prorocul Ieremia și lacrimele mele curg pe obrajii mei. Cum s-a întunecat aurul credinței mele, cum s-a schimbat argintul iubirii față de prea dulcele Iisus cum s-a risipit adunarea sfințeni, sfințeniilor creștinești. Vai, greșit am la cer și înaintea ta, stăpână. Apără-mă pe mine, păcătos înaintea lui Dumnezeu. Nu mă rămă iarăși cu ceata aleșilor tăi. Plouă peste amărâta mea inimă picăturile dulce ale harului tău cel ceresc. Cel ce l-ai născut pe Israel cel vechi, l-ai umplut de har și pe cel nou într-un iubitul tău, fiu Mântuitorul Hristos, prea milostive Părinte Ceresc, învrednicește-ne pe noi păcătoși și cu vrednicie să fericim pe cea fără de prihană, pe pururea Fecioară Maria, care a născut pe Dumnezeu nostru, izbăvitor și mântuitor al neamului omenesc, că în toată viața privegiei Fiului pe pământ a fost nedespărțită de El și împreună s-a nevoit bărbătește în toate suferințele și ocările. O prea iubită și prea sfântă Maica lui Dumnezeu, învrednicește-ne să avem în gurile și inimile noastre cântarea prorocească, iată de acum mă voi ferici toate neamurile. Bine, bucurați-vă de Doamna și ajutătoarea noastră, strigați ei cu strigă de bucurie în inimile voastre, că ea nu va îngădui ca rugăciunile voastre să rămână zădarnice, ci va împlini toate cererile voastre cele bune, numai să pășiți în urmele smereniei ascultării și blândeților ei, că cea iubește inimile care au frică de Dumnezeu, darul ei întotdeauna petrece cu aceste inimi. Alergați, dar către ea, toți cu făgăduințe sfinte sfinte și vă veți împărtăși de negrăitele ei bunătăți. Slavăție stăpână, nerăpită visteria sufletelor noastre. Slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu a stătut în ceata Dumnezeilor, din înalta sa bunăvoință, ca o floare din rai s-a evit Maica Domnului. Veniți să cădeți la picioarele ei toți cei ce o iubiți și o cinstiți, că ceea este izvorul vieții veșnice. Ea ia a fără plată pe cei însetați și cei ce beau din izvorul acesta nu vor înseta în viac. Stăpână, Doamnă, Fecioară, cine după Dumnezeu este asemenea ție? În cer și pe pământ, prin cinste și slavă, întrești pe locuitorii cerului și pe cei născuți pe pământ. Pe cât sunt de departe cerurile de pământ, pe atât te-ai înălțat peste toate făpturile. Lipitul sufletul meu de tine, împărăteasa cerului, fă -mă ca să privesc pururea cu mintea la slava și măreția ta, ca să mă satur de năsăturatul tău har. Cât de iubite sunt în altele tale lăcașuri, prea proslăvită Doamnă Fecioară Maria, și cât de iubite este chivotul veșnicei tale odihne. Întoarce-te, amărâte suflete, cu toată dorința ta la cea veșnică odihnă, cășcămara cea veșnică de odihnă este gata și pentru tine, împărăteasa cerului, caută mântuirea ta. Stând în fața altarului lui Dumnezeu, pururea se roagă pentru tine și rugăciunile ei sunt mai bune decât tămâia cea cu bun miros care se ridică în fața iubitului ei, ei fiul și mântuitorului nostru. Slavăție stăpână care ești neadormită în rugăciunile tale pentru noi păcătoși și în milocirile tale ești nădejdea noastră cea nemincinoasă. Ai binevoit, Doamne, să sfințești sânul neprihănit al purărea fecioarei tale prin întruparea cea mântuitoare, căci aceasta este mai frumoasă dintre fiicele Ierusalimului și numele ei este într-un binecuvântare a Sfinților Îngeri și Arhangheli. Cântați-o pe purura Feceară Maria, Sfinților Puteri și Domnii, slăviți-o credincioșilor și căutați înțelepciunea ei. Săracilor, îmbogățiți-vă cu comorile îndurărilor ei. Cei ce doriți mântuirea veșnică, chemați-o în ajutor în simplitatea inimilor voastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, minește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, minește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, minește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, minește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Slavă Tatălui și Fiul și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne mlește, Doamne mlește, Doamne mlește. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și neartă nouă noastre precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită și ne ispăvește de cel viclean. Amin. Mele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pororea și în vecii vecilor. Amin. Minune mare, cum de-ai purtat pe palmele tale, Fecioară Maria, pe cel ce ține toate cu mâna sa, și din sânii tăi cum de-ai hrănit cu lapte pe dătătorul de hrană, pe acela cu stăruință roagă-l, prea fecioară, ca să ne dea mare milă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Întărește-mă să trec pe cărarea pocăinței cu inima zdrobită, prea puternice mântuitori, iar cu faptele cele bune să mă îmbogățești sărmanul meu suflet și din strâmtorarea patimilor să-l duci spre lărgirea nepătimirii cu rugăciunile născătoare de Dumnezeu unule iubitorile de oameni. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Liman Mântuitor, te avem născătoare de Dumnezeu, noi care suntem înviforați în noianul vieții, tu, dar mântuiește din toate nevoile pe cei ce aleargă la bunătatea ta. Doamne mlește, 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 Doamne lește, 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 doamne lește. O prea bună doamnă, fecioară, născătoare de Dumnezeu Marie, veselia cetelor îngerești și bucuria neîncetată a creștinilor ortodoxi căzând cu smerenie în fața negreitei tale măreții, cu umilință te rog eu, păcătosul și nevrenicul tău rob, primește de la mine această laudă pe care un alt din tot sufletul către tine și cu dragostea ta, ca o maică iubitoare de fi, încălzește inima mea cea rece și roagă-l cu colduroasa ta mijlocire pe Domnul Dumnezeu și pe Mântuitorul nostru Isus Hristos, pe care l-ai născut ca să mierte -mi toate greșelile mele și să mă încingă cu puterea sa de sus, spre împlinirea dumnezeieștilor sale porunci, luminează în sufletul meu cu lumina ta cea neapusă, ne ne ca să-mi fie mie, care pribegesc în această viață pământească, o călăuzește pe patria cea de sus, spre Ierusalimul cel ceresc, ca în acest chip, având după Dumnezeu în tine, una, o puternică nădejde în așteptare mântuirii mele, să slăvesc prea sfântul și mărețul nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.